Așa e. Asta e vrăjeală. Deștepții sunt dezordonați, sunt de lăsători, sunt de ce? Pentru că au atul ăsta, că pot și știu ce pot. Înțelegi? Proștii sunt gospodari. Janau? Deci despre asta e vorba. E că am zis-o bine pe asta. Nu? Adevărat cu ridicile. Pe așa e, mă, frate, vă duceți la restaurante de fițe, de nu știu ce. Mă uitam, la mine nu zic, mai mănânc la restaurant, că na. Și mă uitam, ia uitați-vă, mă, mânca vaș proastă într-o zi, mă uitam așa. Îi dădeam lui ăla la Petre Pescaru aici. Într-adevăr, bună mâncare, foarte bună la Petre Pescaru. A venit, mi-a pus ăla, mi-a venit apa după oră, pe alea a făcut 21 de sute masă. I-am lăsat 3 milioane. Și mă uitam că m-am dus la piață, la baba aia. Păi ridichile astea cât sunt și astea cât sunt? Ia uite-vă. Ia să-i dai 1 milion lui baba asta. Pe ridichea asta de 5 lei. A muncit pământul, a făcut, e pomană învelită în demnitate. Înțelegi? Mai sunt oameni care au nevoie, mai cheltuiți, mai dați drumul la bani milionarii, mai duceți-vă pe la târg, mai cumpărați antichități, chiar dacă nu aveți nevoie de ele. E pomană învelită în demnitate, e, frate, e lumea amărâtă. Sunt oameni care ies să câștige un ăsta. Deci nu să-și iau pâine. Mai dați, mă, drumul la bani, sunt făcut să circule, nu mai țineți. Că dacă îi țineți, cine ține banul dă energie negativă. Banii sunt făcut să circule. Înțeles? Ești făcut ca om, uite așa, de-aia ești făcut ca om. Uite de ce ești făcut ca om. Ești făcut ca om, nu să te duci la muncă într-un apartament ca un șobolan, da? Să duci la muncă, să faci manevre, să faci una, să faci alta, da? Tu îl furi pe ăla, îl face pe ăla, vii de la muncă, ca la cutie, ca șobolanul, te culci, te trezești, totul îți iei o casă, o mașină, ești făcut așa. Au, să stai în câmp aici, așa, bam. Să rezonezi cu elementele, asta, soarele, cel mai puternic, vitamina D, nu ți-o iei de nimic, D-ul, așa. Cu iarba asta care e plină de căpușe, da? Cu aerul, cu apa, cu fraierul, ai înțeles? Cu toate astea să rezonezi cu elementele. E, când începi să rezonezi cu astea, începe să ți se întărească pielea, începe să ți se întărească gândirea, începe să ți se întărească imunitatea, începe să ai înțeles ca cavemen aia de supraviețuiau iernile fără centrale, fără... Ți-ai scurtat viața din cauza tehnologiei. De ce? Pentru că ai dat de căldură, pac, ai văzut boschetarul ăla de doarme în stradă, ăla nu mai moare, tu ai 450 de boli. Da. Și tot așa. Ne-am scurtat viața. Da? Totul e făcut în viața asta să-ți ocupe mintea, să-ți ține de-le circ și pâine. Coloseum. Circ și pâine de-le. Și vei ține ocupați. Asta ne dă, nu ne dă fotbal, mai ne dă arenele romane. Circ și pâine. Ne dă fotbal, ne dă știri, ne dă virus, ne dă... Asta ne face. Da? Și nu mai ai timp să stai să te... Da?